sincer, mie nu prea îmi place ce facem, nu-mi convine deloc că trebuie să ne mințim așa apropiați. Aulică ăsta ne minte, vrea de la noi doar bani, să aibă el toată puterea și să se răzbune pe amărățiști. Dacă răspunde la amărâtul ăla de letal cu brutalitate, cu dălea, cu ce rezolvă? Nu o să fie mai fericit cu Alexandra, prietena noastră de-am copilărit. Toate astea. Își merită, zi tu, își merită soarta. Bă, nu prea își merită, dar știi ce zic eu? E să ne pișăm în freza lui, de albicios, împuțit. Să-i futem o țapă românească, cum o facem noi. Pardon, țigănească, cum i-a făcut-o și letal cu elicopterul. Că doar suntem țigani ce neac. Dar hai să ne aducem aminte cum ne-a găsit fraierul ăla. Nu-i problemă, mă, îl rezolvăm și pe ăsta, facem o vagabonțelă de aia. Țigănească noastră. Da, ești băia mare. Ne Ne descurcăm mă, noi. Corect, corect. noi fi noi proști. Orice ar fi, nu uita vorba aia noastră. Ras pe la moarte și cu coaie și cu curu și cu de toate. Aia zic. Bun, mai știi că ți-am spus că trebuie să discut ceva foarte important. Ce dracu Ei vrei să bine- discuți cu ei? Acum e acum. Cum adică cu Iaco? Vedem acum ce este. Eu zic că intră și 4. Zici tu? Mă bucur că ați ajuns și că ați venit la timp. Păi cum să nu? Prietena ta cine e? De ce ți se pare frumușică? O cheamă Țiții? N-arată rău, n-arată rău. Ești frumoasă, domniță. O cheamă Țiții? Ia vorbește. Da, bun, Antonio. Marș! Ce? Nimic, cu vocile. A tras niște praf de pe aici. Nu ai nimic să-i spui că arată bine? Că am, Nu. am vopsit-o și că am îmbrăcat-o ca pe mine? No. Pare îmbrăcată de la SH. Băi, nu te lua tu de prietena mea, da? V-ați îmbrăcat la comun? Bă, cred că s-au dus până în obor și le-a furat. Auzi? Ai Air Force și aia în picioare, te dracu de aici. Hai, Alexandru, I-am- stai la i-am luat- subiect. I-am luat dintr-o cutie de pe aici. El mi-a furat Putem bani. Ia să vezi acolo, discutăm vezi puțin? cutia, vezi cutia aia în spate acolo deschisă? De acolo am luat. Bă, iar... Doamne, doi asasini m-au atacat! Ce? În sfârșit, un pic de liniște. Cum Da, adică? doi asasini m-au atacat când am vrut să-mi iau cafea. Cum adică? Da, ai venit alergând? De asta am venit alergând, da. Și eu de ce n-am știut nimic? Băi, omul, ai plecat. Când voiam să vorbesc, voi ați început să vă certați. Și nu știu cine e familia Russo. Bine, mă rog, acum se mai Păi lămurită cum ai puțin. putut să te expui tu în fața noi așa, un asemenea pericol? Pe bune, adică. Știu că ar fi trebuit să spun imediat ce am ajuns. Dar n-am avut timp să spun, nu mă așteptam ca într-o zi normală să merg să cumpăr o cafea și să fiu atacată pe stradă. Erau doi asasini letal, cu măști și îmbrăcați în fricoșător. Mă rog, unul dintre ei era ascuns, l-am văzut cu coada ochiului, dar știu că celălalt era îmbrăcat așa cu un cap de prosti, nu știu, era ceva, om de zăpadă, Olaf. Mască de om Nu să știu. plăgă? Da. Bine. Și cred că cea mai bună variantă este să facem ceva, un fel de, nu știu, un fel de bal. Eu asta am gândit. Bal? Cum adică un bal? Da, un fel de gală, știi, de sfârșit de an. Că am văzut și ați spus și voi că, mă rog, în trecutul vostru așa se făcea pe 31 decembrie. Dar noi îl facem mai devreme ca să prindem asasinii. Sau, mă rog, să avem o pistă clară către ei. Dacă îi ademenim, îi putem controla, Antonio. Dar Ascultă-mă. nu e o idee bună. Asta nu e o idee bună, nu e cam riscant? Dar de ce suntem voi ăștia atâta? Adică, gândește că e o nu te gândești că poate e o capcană? Până Păi la cum? poate să fie o capcană, dacă te-au poate atacat acolo. Păi, da, Antonio, poate să fie o capcană, dar dacă ei sunt pe terenul nostru, Dacă deci ceva suntem merge noi prost. stăpânii. Dacă ceva merge prost. Ești tu sigur că să noi pregătiți de așa ceva? Nu ne-am pregătit cu nimic în legătură cu chestia asta. Absolut nimic nu ne-am pregătit în legătură cu asta. E ca un deja vu, am mai trecut prin chestia asta și atunci, în perioada aia, cineva apropiat, ți-am zis, a avut de suferit, cineva pe care îl consideram de neînlocuit, nu e o idee bună, punct. Da, dar nu se întâmplă la fel de data asta, pe bune. E prea multă expunere. Și pentru ce? Ca să joci tu un joc de periculos cu asasinii? Nu, mulțumesc. Eu nu particip la nimic cu chestia asta. Și sincer vă sugerez să vă gândiți bine înainte să continuați. Să zic sincer, Cosmo, Alexandra nu o să putească nimic atâta timp cât sunt eu aici. Iar eu vreau să-i omor pe norociții aia.
Știi, care ideea că ei nu au idee cu cine se pun, Cosmo. O să mă ajut măcar acum dacă atunci când eram închis nu ai avut. Știi foarte bine că nu mi-era frică de chestia asta. Am omorât foarte multe persoane la viața mea, cu sânge rece, dar de data asta este diferit. Pare că aceștia știu cu ce se mănâncă chestia asta. Au atâtea informații despre noi și în special de fraiera asta de aici. Asta e și problema. Au atâtea chestii... Pare o persoană foarte calculată, cu un plan bine pus la punct. Noi nu știm nimic despre ei, nici măcar aspectul. Știm doar că unul poartă o mască de alb, de ăla, de... Da, dar știi care e chestia? Că purtai el o mască, dar... Bă, voi ați luat o razna, mă? Ce mă? Alexandra, Cosmo are dreptate. E o nebunie, tot planul ăsta al tău pe care tot îl gândești, e o nebunie totală. E ca și cum ai vâna niște lupi în pădurea lor proprie și să speri că scapi nevătămat, de parcă n-ai pățit nimic și ai venit acolo doar să vizitezi. Ai văzut cum au încercat să te atace. Ce te face să crezi că simpla petrecerea ta mascată nu te va prinde nimeni și te lasă așa, bal, te faci ce vrei tu. Păi trebuie să încercăm, Antonio. Cum vrei să-i prindem altfel? Ce siguranță ai tu că totul va fi în regulă acolo? Zi-mi și mie, ce siguranță o să ai dacă te-au atacat așa, spontan, în mijlocul străzii? Zi. Cu un lume pe lângă tine. Băi, Antonio, tu îți dai seama că dacă noi nu facem nimic în momentul de față, o să găsească alt moment, o altă ocazie să-i facă rău? Eu nu permit să-i facă rău femeii pe care eu o iubesc. Băi, eu înțeleg ce spui, dar tot planul ăsta are când trebuie o nebunie, mă. Este o nebunie. Au atacat-o doi, îți seama câți vin la balul ăla? Băi, dacă voi nu vreți să mă ajutați, eu o fac singur, mă. Bine. Haideți, Mă vă bag rog. și eu, dar am avertizat pe toată lumea de aici. Să fie clar, când lucrurile o să meargă prost, să nu spuneți că nu v-am zis. Ok? Bun, atunci trebuie să ne calculăm foarte bine pașii și trebuie să calculăm fiecare lucru de la petrecerea asta și trebuie să iasă perfect. În primul Pentru că rând, unde o dacă facem? punem... Mă gândeam la... la apartamentul tău de lux. Ce? Este singurul loc în care e și o sală mare și frumoasă. Eu zic că se potrivește foarte bine. Da, e o sală mare și frumoasă, o să fie pe o piscină de sânge acolo. Păi da, de ce nu? De ce nu? Deci hai să mergem acolo. Ce să mai ai acolo? Ce? Cosmo, e un loc pe care amândouă și, de fapt, nu, toți patru îl cunoaștem foarte bine în locul respectiv. Imaginați-vă că o să fie familia noastră plus încă câțiva necunoscuți. O să fie foarte ușor să Câțiva? extragem... Păi, câțiva, pentru că nu o să chemăm toată România. Și din aia pe care i-am chemat, îi eliminăm pe aia care nu îi știm, de care nu avem habar cine sunt. Deci asta înseamnă că aia pe care nu îi știm sunt posibili suspecți. Nu-i așa? Și plus că paza de la intrare trebuie să-și facă dracu treaba. Bun, mai e altceva în calcul. Crezi că ăștia-s proști? Doamne, Antonio! Ascultă-mă, Nu e vorba crezi că că ăștia-s proști? Și ce vrei să fac? Dacă o să fure identitatea unui invitat, te-ai gândit la asta? Dacă o să facă în așa fel încât să intre fără să ajungă pe la pază și să fie deghizați, Până la urmă barman, am atâtea intrări fie în DJ. hotelul ăla. să fie DJ, să fie barman. Dacă nu riscăm, nu putem să... Nu vreau să mor. Chiar nu vreau Păi să nici mor. eu nu vreau să mori! Vreau să spun și eu. Dar eu sunt de părere că ar trebui să Nu e găsim mai alt plan. bine să te duci tu cu letal pe insulă? Să stai acolo mai Iar bine? să fug, frate, doamne, deci m-am săturat Băi. să fug, m-am săturat să plec de probleme. Sunt și eu capabilă, crede-mă, sunt mai capabilă decât data trecută. Pe insulă m-am antrenat foarte bine și, crede-mă, aveți încredere în mine, că sigur o să meargă bine. Și dacă nu merge, dați vina pe mine. Și punct. Da, dăm vina pe un om mort! Huhu! Și ce vrei altă variantă să fac? Mă omoară dracu că sunt în casa aici cu voi. Pune perna pe față și gata. Serios. Chiar nu mai vreau să trăiesc în frică și să trăiesc în umbră. Și n-am nevoie neapărat Te de muți cu mine. protecție, dar știu Punct. Nu mă interesează să te muți cu mine în casă, stai cu mine în casă, până rezolvăm cu balul, până trecem toate căcaturile astea, le tăiem de pe listă, tu te muți cu mine. că... Ah, da, am înțeles ideea. Și eu mă mut cu Antonio? Adică tot cu mine. Mi se Poate pare face un copil? Nu cred că este momentul pentru glume. Nu? Ne facem și noi În haz orice de moment. necaz, hai. în orice moment e nevoie de o glumă. Da, haz de necaz. O Trebuie doar să dau eu mesajul. Nu dai din mesaj, nou. trimiți scrisori care arată mai bine. Aha, așa, Ce? eu mă duc că am parcat mașina prost și mă sună să mă mașina. Ce? Ce mă? Așa e el, așa e modelul lui.
Că mea ești pula noștrile voastre. E ușa ta, idiotule, că e și ceva. Nu o să mă cer cu el. Nu vreau să mai mă cer cu el, nu mai pot. Atunci, haideți să înceapă pregătirile, spun. Bine. Patroane, eu zic că avem toate dovezile despre ăștia doi. Ne-au invitat pe mine și pe ăsta la o petrecere, să fim mascați, nu știu ce. Acum e momentul să dai tu lovitura. Am putea să-i lovim direct la bursuc, dacă știi ce zic, șefule. Îi lovim din toate puncturile și îi amețim pe fraieri. Letala crezut că scapă, nepedepsit, după ce mi-a distrus familia și Alexandra, ea e cheia. Dacă îi tai aripile, îl distrug cu adevărat. De data asta planul meu e perfect. Voi trebuie să vă jucați cartea voastră, așa cum v-am antrenat. Mergeți înainte și asigurați-vă că totul e bine. Eu apar când e momentul potrivit. Când își vede viața distrusă, voi fi ultima persoană pe care o vede. Hai. Să trăiți, vă urăm o seară frumoasă în continuare. Seara faină. Noroc, bossule. Ce pula? What the fuck? No, dar ce cum ta pe aici, domnul meu? Vii din oraș, este? I te-o strica mașina, ori te-ai pierdut pe acelișa. Poftim? Nu. Doar fac plinul. Dar tu ce faci? Ai venit să spariezi tractorul? Tractorul. Tractorul, dar să știi că merge bun. Merge fără sigur. Nu ca trăsula matale. Da, zău, de unde vii? Parcă nu-i locul tău pe aici. Eu vin de la oraș, păpușă, și asta e mașina. Trec pe aici pentru ceva treburi personale, dar tu, fiindcă te văd, ești țărănuță de a zonei. Da, păi, măi, domnul meu, oi fi o fată de la țară, dar totuși nu-s chiar așa cum cred matale. Am treabă serioasă, mă ocup de ferma părinților mei, dar ia zi, cu mata aici? Ori ai fugit de vreo, cum se zice, asta, cum se zice, sofisticată pentru gusturile tale, dar aici, la Sărălime, cum se zice, snob ca tine nu are loc, nu are, cum se zice, ce face. Păi nu o să te învăț eu de ale noastre, că nu prea ai stat prea mult printre oameni adevărați. La noi nu-i cum se zice, ce faceți bine tu, etc. și alte prostii. Întrebarea e simplă. Ai mai mulți o vacă până acum? Serios? Nu, dar mai făcut curios. Nu, lasă că te învăț eu. Dacă te ține, bineînțeles. Dar să știi că trebuie să suflești mânicile și să te lași de fițele astea de oraș, domnul meu. Că la țară treaba-i treaba, nu glumă. Să înțeleg, ai fi profesoara mea. Și apropo să nu uit, cum te numești? Poate, da, să știi că taxa de școlarizare e mare. Măcar să fii serios, că eu nu-mi pred vremea. Și numele meu îl vei afla în următoarea dată când vii și tu pe aici, la orele mele, nu? Am înțeles bine, păpușă, te las atunci că oricum te bâlbăi și probabil ți-am prea niște emoții. Am înțeles, domnul meu. Și ce să la emoții, nu aici la țară, adică le simțiți și voi. Emoții? E normal că știe ce are emoții. Bun. No. Poate te scos și eu la un Teddy, la un Trumpy, vedem?
Nu știu ce e la Teddy, dar sună bine. E un fel de lapte de la vacă, numai are portocaliu. A, lapte de portocaliu? Da, Nu. Vorba aia, încercare moarte n-are. păi vezi. Bine, Prea păpușă, vin ne aici, auzim pe atunci. pizza. Poate mergem, ne luăm acolo un sandwich, ceva. Ne mergem la Tanti Tereza. Sigur ne dă ea ajută gratis. Ești amuzant, îmi place. Ne Da. auzim atunci, vorbim. Da, bun, Pare bine domnul că meu. te-am cunoscut. Seara frumoasă și Seara bună. cum o să zice pe la dumneavoastră? Drumuri bune. Fir închis. E rândit. Of, mamă, nu știu dacă mă poți auzi sau nu, dar mi-e foarte dor de tine și chiar îmi pare rău că n-am fost copilul pe care ți l-ai dorit și pe cât mi-e dor de tine, pe atât mi-e și de prostul de Romano. M-ați lăsat amândoi singură, dar îți promit eu că roșcata aia o va plăti pentru tot ce ne-a făcut și o să iau ce are ea mai de preț, cum și a mea la mie, familia, o să iau acel copil. Iar Cosmo o va plăti și ea foarte scump, pentru cât rău mi-a făcut mie, cât rău mi-a făcut mie și cât rău ți-a făcut și ție, că datorită ei ești aici. Pentru că l-a luat pe Romano. Dar am un plan bine pus la punct și nimeni nu o să știe ce să-i aștepte din partea mea. Și va implica foarte multe persoane, dar îți promit că de tura asta nu o să mai dau în bară cum am făcut-o de fiecare dată. A trecut ceva timp, am maturizat și eu, nu mai sunt copilul deodată. Auzi, ar fi ceva de aș vrea să spun, dar nu prea pot, din păcate. Adică? E o chestie de ceva timp, o chestie pe care tu nu Ce o știi. timp? Cât timp? Ce timp? Stai, Antonio, ia-mă Destul de ușor. mult. Deci e un eveniment de care știi doar parțial și informații false despre el. Doar că în momentul de față sunt în imposibilitatea de a-ți mai spune lucruri. Antonio, dar... Nu înțeleg de ce ne complicăm atât de tare și nu spui lucrurilor pe nume. Nu pot să spun pe nume. Și atunci de ce te porți așa rece cu toată lumea? Gen, eu înțeleg cu mine, poate nu poți să-mi spui mie, uite, să zicem că sunt sorta și ai o reținere față de mine, dar de Cosmo? Ce reținere ai față de ea? De ce te porți așa cu ea? Pur și simplu sunt anumite lucruri la mijloc și nu am ce face. Aoleu. Fă-ți curaj și spune adevărul, Antonio, pentru că după dacă se află de la altă persoană, e mai rău. O să văd dacă pot să spun. Dacă nu pot, trebuie să mai aștept. Fă-ți curaj și spune adevărul, te rog. Inclusiv O să mie. încerc. O să Pentru că încerc. noi suntem persoanele care te iubim și nu cred că merităm să trăim în minciună sau, mă rog, nu știu cât de gravă e situația sau cu ce minți și ascunzi. Atâta pot să zic, este foarte gravă. Nu ține de mine, ține de altcineva. Te rog, fă-ți curaj. O să încerc. Hai să mergem, te rog, că am o grămadă de chestii de făcut aici, de pregătit. Da. Să știți că am adus ce mai lipsea din acte și cred că suntem în regulă cu toate pregătirile. V-aș ruga, Cosmo și Antonio, nu știu, cooperați, puneți-vă de acord cu dansul pentru perechile fondatoare. Eu cu Letal o să ne ocupăm de scena din spate ca să fie totul gata pentru fete cât și pentru băieți. Eu zic că ei sunt destul de buni încât să rezolve treaba asta fără ceartă. Da, sunt convins, adică Nu știu, cred că ar merge mai bine un dans lent,
că merge mai ok cu tema, e sofisticat și... Tu ce te uiți așa? Adică, Letal, hai să mergem să lăsăm Cum singur. adică? Bine. Ce e? nimic, doar îți place să controlezi tu totul, nu-i așa? Cum adică? Inclusiv pe mine. Cineva trebuie să spună ce să faci. Având în vedere că nu poți decide nimic singur și ești plin de scuze și de minciuni, adică, na. Oh, sunt foarte capabil să iau decizii. Nu, cu asta Când mergi vreau. tu. Decizii? Ca să mă contrazici din plăcere sau ce? Poate. Sau poate că îmi place să te văd cum te enervezi. Antonio, Atât tot. Antonio, poate ar trebui să te concentrezi pe dansul perechilor, nu pe jocuri inutile care nu-ți merg. Dar cine spune că sunt inutile? Începe să pui lumini la Antonio. Poate ai șansa să vedești că ești bun la ceva. Oh, stai liniștită, o să mă asigur că o să-ți dovedesc asta. Mai devreme sau mai târziu, blonda mea frumoasă. Oh, O să vezi. Auzi, poți să-mi explici și mie, Cosmo, dacă ești drăguță, ce să tine și Antonio mai exact? Totul a început când Robica m-a sunat. Mai bine zis, o iau... Robica? Da. O iau altfel. Eram cu Antonio la un magazin după ce s-a întâmplat faza cu prințesa și abia am vorbit, hai să ieșim, să nu știu ce, să mai vorbim, să ne cunoaștem iară, că na, după perioada aia am zis că bă, hai, să încercăm iar. Și m-a sunat Robica cât eram la un magazin. Și de acolo 2-3, nu știu câți erau, bărbați s-au dat la mine și Antonio, da, mi-a luat apărarea drăguț din partea lui, dar eu vorbeam cu Robica la telefon. Oh, Da, și... deci te-a sunat să înțeleg. Da. M-a sunat, Ah. mi-a zis că aduce cadouri, că se întoarce în țară, și că vrea să ne întâlnim cu toți, să discutăm ceva. Ei bine, Oh. Antonio s-a supărat că nu l-am ajutat, tot eu l-am ajutat până la final, adică tot eu l-am scăpat de oamenii ăia, bărbații ăia, dar pot să zic ție o chestie acum? Ce? Trecând peste toate chestiile astea cu Antonio și așa, mai ții minte că eu am plecat o perioadă? Ok. De cam 2 săptămâni, cam așa, și am fost MIA, n-ai dat de mine nimic, altfel nimeni. Da. Ei bine, eram în Columbia. Și te-ai văzut cu Robica? Nu doar că m-am văzut cu Robica. Și Adică, asta era înainte să fiu cu Antonio, să fie clar. El îmi plângeam eu pe un număr, eu pe un număr și ne-am găsit consolare unul la altul. Totuși, ce se Despre întâmplă ce- în Columbia, rămâne în Columbia, ok? despre ce a spus el, despre ce plângea, ce plâns, Nu contează. Au fost niște probleme de la avut el, Da. mi-a povestit în mare, dar Da, eu vreau să știu. da, nu cred că e locul meu să povestesc chestiile alea. Și îmi Deci, pare... prietena mea, spune-mi, Știu. te rog, Știu. nu mai... Știu că sunt, dar sunt anumite chestii de nu pot să ți le spun. Eu personal. Dacă el decide să spună chestiile astea, atunci e super. Dar dacă nu, Alexandra, să știi că nu pot să zic eu. E cumva o gelozie de o aud eu? Despre ce gelozie vorbești? Nu înțeleg. Pare că ai așa o mică... puțină o mică gelozie în tine acum. Despre ce vorbești? Nu, n-ai Doamne, deloc. Nu Unde înțeleg fugi, despre ce fată? vorbești. Nu știu, stai puțin să mă uit la cartea asta, că am văzut-o de mai de mult aici. Ce? Despre ce vorbești? Mhm. E cumva o mică gelozie acolo sau ce? Nu mă interesează ce face. Nu. Este prietenul meu. Este cumnatul meu. Am fost cumnați, da. Eu am fost cu fratele lui. Știu foarte bine, Alexandra, din liceu. Ce? Ce? Ce liceu? Ce liceu? Da. Liceu. În fine, e irelevant ce s-a întâmplat la liceu. Da.
chiar l-am iubit. Mhm. Și pe Robica n-ai avut nicio tentativă cu el? Ce tentativă, domne, de omor? Ce tentativă? Nu înțeleg despre ce vorbești. Nu știu, eu țin minte că am intrat peste cineva în baie în liceu. Ce? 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 Nu înțeleg despre... Deci eu... Mai ții minte? Noi... Tu cu Robica în baie când el fuma? Stai, tu ești Luna? Na, bună! Nu cred că ne știm din tinerețe. Da, mi-ai dat și lanțul dar cu Luna, sau? Eu... Nu știu, adică nu mai țineam minte. Nu aș fi Eu zis sunt că Luna știu, Barera. adică... Da, Mă rog, Da, Luna ai drept. Perez. ai dreptate pentru... Șeptarul era... Da, Da. da, mi-aduc aminte când ați intrat. Auzi? Aud. Trebuie să vorbesc cu ceva cu tine important. Am avut Ce? cel mai tâmpit vis de... Nu știu cum dracu să zic, dar am o presimțire foarte rea. Vreau să-ți povestesc de un vis, dar mai întâi vreau să te întreb ce se întâmplă cu tine și cu ale tale. Ce se întâmplă cu mine și cu el? Văd că nu mai sunteți cum ați fost odată, el tot fuge de colo-colo, încearcă să păseze cât de cât o distanță față de tine din ce am observat și mi se pare foarte ciudată chestia asta. Și vreau să întreb ce s-a întâmplat cu tine și cu el. Nu știu, Cum adică nu știi, Alexandra? nu știu. Obișnuiam să fim diferiți sau poate în imaginația mea a fost întotdeauna diferit. Știi, eu întotdeauna l-am pus pe un piedestal și crede-mă, cred că n-am iubit pe nimeni cum îl iubesc pe el. Dar, nu știu, încep să simt chestia altfel de la el. Cel puțin din partea lui nu simt că mă mai iubește la fel de mult. Sau nu știu, pare că nu mai e la fel de interesat sau la fel de captivat de mine cum era în primele perioade sau luni, să zic. Și nici pe insulă n-am fost cine știe ce apropiați. Pare că s-a întors și nu mai e același om. Și poate nu mă mai iubește. Oare te-ai gândit că poate ceva îl reține din a face chestiile astea? Poate să-l rețină. Ți-am povestit de Bea Russo, nu? Da. Ți-am povestit că a fost cu el împreună, dar ei au fost împreună de când a fost matriculat el, gen, din liceu și... Au Da, dar n-ai rămas spus că e... N-ai spus că e moartă, adică... Ba da. Păi și mă gândesc că oare acum că i-ai spus de asasinii ăștia, oare să se fi retras, nu știu, să aibă niște afaceri atât de rele ca pe vremuri, oare să îl facă să se răcească față de tine? Da, el nu e răcit de când a venit. El e așa de când s-a reîntors din închisoare, nu știu cum să spun. Nu n-a avut Păi și ce niciun s-a moment cu mine de întâmplat? trandețe. Pe insulă, ce s-a întâmplat pe insulă? L-ai prins cumva că vorbea la telefon, făcea niște afaceri? Da, avea afaceri, dar nu știu, nu părea să fie ceva rău, adică părea să, nu știu, aveam încredere în el și simțeam lucrurile astea, că ei vorbește cu cineva cunoscut, eu așa am avut impresia. Că nu mi se pare că asta l-ar fi afectat în vreun fel, pentru că ți-am spus, el e așa de dinainte să-și facă afacerile și asta mă refer cu pușcăria. Fii atentă. Vreau să te întreb o chestie acum. Da. Mai sunt chestiile voastre pe insulă? Da. Acte, haine, tot felul? Actele nu, și le-a luat sau și le-a ascuns sau și le-a pus în seif, habar n-am. Nu știu Crezi că codul sunt oricum. pe în seif acolo? Probabil. Sau dacă nu și e așa și le-a luat cu el, probabil. Nu știu, Fii habar atentă. n-am. După bal, după ce terminăm cu harbabura asta cu balul, vreau neapărat să mergem acolo. Eu una sunt curioasă să văd dacă iar s-a apucat de chestiile astea pe la spatele meu. Dacă s-a apucat de chestiile astea pe la spatele meu, crede-mă că a belit-o. Afacerile de le-a făcut. Cât a fost Bea în viață. Așa, au fost niște afaceri de... Pe mine, cel puțin, m-au băgat în spirieți.
Și vreau să văd dacă iar s-a apucat de chestiile astea și sper să nu. Știi că în trecut ai fost și tu la un jaf cu noi. Da. Încă am niște... E cumva safe cu amprentă sau cu ce e? Nu știu exact, dar am Îl văzut cum spargem. e cu cod oricum. Îl spargem. Știu că e cu cod. Îl spargem. Bine, dar chestia este doar că vreau să înțeleagă că eu sunt aici lângă el și că nu vreau să-i fac niciun rău și vreau să ia deciziile cele mai bune pentru el. Și știu că nu e bine ce face. Și știu că nu... Adică nu știu, de fapt, nu înțeleg de ce se poartă așa rece cu mine. De-aia vreau să aflu. 1. Bine, atunci. Hai să zicem și pentru tine, dar mai mult pentru liniștea mea, să văd că ăsta nu iar s-a apucat de droguri. Vorba vine. Că oricum era cu droguri de mic. Mă rog. Gluma, hai să-ți arăt, să-ți explic la visul ăla ce dracu s-a întâmplat. Și Bine. cred că o să te explic pe drum, că e cel mai ok. Pe drum? Pe drum Da. spre unde? Liceu. Liceu? Liceu. Mă, dacă mă uit la tine, da. Acoperi și tu tatuajele de pe piept, de pe mâini și vezi dacă seamănă. Personalitatea ta de acum seamănă cu cea de atunci, să știi foarte mult. Da, pot să zic că acum chiar ești Luna. Și fii atentă, vreau să te rog înainte, după ce venim de la liceu, vreau să-mi acoperi tatuajele. Bine, o să mă ocup, promit. Bun, hai. Dar hai să ne grăbim pentru că este Hai foarte că târziu deja. ajungem în timp, nu-i problemă. Hai, că Gata, nu gata, ajungem gata. la timp. Cum am spus, nu m-aș fi așteptat ca tu să fii Luna, adică nici într-o 100 de ani. Da, niște gândici. Dar acum că spui... Mamă, nu s-a schimbat deloc. Chiar deloc. Oare merg ușile? Ia vezi, merg? Da. Nu merge să schimb. Nu merge. Poți să împingi gen de ușă cealaltă? Da, stai că... Da, am uitat cum merge. Da. Erai aici. Fix aici ai fost și ai Aici? început să susții echipa, să faci cântecul al nostru. 1, 2, 3... Haideți echipa mea, Victoria, aia ta. Ceva de 1, genul, 2 nu mai și știu. 3 și 4. Da, ăla era. Ăla, da. Și cred că m-am coborât jos, atunci s-a spus că e o surpriză. Și era așteptarul la baie, nu? Din păcate, da. Din păcate. Da, pentru că după ce am urcat scările aici, te-ai oprit și mi-ai zis, te rog frumos, Cosmo, Luna, nu știu cum mi-ai spus atunci, chiar nu mai țin minte, mi-ai zis, Luna, să știi că nu-i vina mea, să știi că nu eu am făcut-o, te rog, ai grijă, vezi că o te dai în continuu pe tema asta și eu nu știam ce dracu s-a întâmplat. Și, ca să înțelegi care e problema, am zis că, bă, hai să intru să văd. Într-adevăr, era șeptarul cu trandafiri acolo, dar s-a tăiat după și l-am văzut mort. Într-un subsol. Mort? Mort? Da, mort. Subsol? Într-un subsol, Și da. ce mi-ai văzut? Stai puțin, ce mi-ai văzut în afară de asta? Era un subsol, O blondă? nu am văzut pe nimeni. Nu am văzut pe... Cum adică o blondă? Stai, ce? Alexandra, ce dracu mi-ascunzi? Uite, n-am vrut să spun, pentru că nu știam că ești tu Luna, știi? Așa. Dar am vorbit cu o fată care se ocupă de investigații și chestii de genul acesta. Sara? Până de-a lungul... Da, cu Sara. Care este de negăsit, ca să înțelegi. Ce? Stai puțin. A spus că Ok. o blondă l-a omorât pe șeptarul. Într-o cameră de subsol, da. Era pe Nu un are scaun cum. așezat. Ba da. Nu are cum. Ba da. Spun sincer, de ce te-aș minți cu așa ceva? N-are cum. Omul ăla n-are cum să fi fost omorât de o femeie. S-a tăiat filmul când era el întins aici pe jos, în baia asta. Unde? Și Aici? Da, în baie. Intră în baie. În baie? Intră... Dar nu e nimic. Cum adică nu-i nimic? Uite-l pe jos! Alexandra, e pe Cine? jos! Nu e, uite-te și tu că nu e nimeni. Nu are cum, Alexandra, era aici. Nu e Cosmo, uite-te mai bine pe Alexandra, e aici! Eu nu-l văd. Alexandra, Alexandra,
Îl văd aici. Îl văd întins pe jos, exact cum era în vis. Exact cum era sub sol. Alexandra, Da? ce-ai pățit? Ce am pățit? Ce-ai pățit? De ce te uiți așa la De- peretele? Mi s-a părut mie că a rămas la fel, da, neschimbat. Alexandra, nu înțelegi că e omul ăsta aici, mort? Nu e nimeni, Cosmo, pe bune. Alexandra e aici. Cosmo, nu e, încetează serios. Alexandra, nu fac niciun mișto, nu te iau la mișto, nu exagerez cu nimic. Omul e Cosmo, aici mort. Nu Aici este. îl văd. Cosmo, Da, hai să ieșim, să iau o gură de aer. Nu este aici, ți-am spus, el a fost găsit mort. De ea, deja. Deci el era mort deja. Nu are cum să fie aici. nu are cum, Alexandra, să fi murit, nu are cum. Șeptarul nu Da. știu. De o blondă. Ce mai știi despre blonda asta? Atât. Că purta niște haine albastre, dar atât. Și Albastre. Sara era pregătită, da, Sara era pregătită să o caute, că voia să o se facă rău, dar nu știu ce s-a întâmplat cu ea, nu știu că n-am mai văzut-o de pe insulă, că pe insulă m-am întâlnit cu ea. Când a trebuit să ajung aici în oraș și nu am mai ajuns. Ce mai știi? Atât, îți jur. Nu zic, ce mi-ai vorbit cu detectivii tăi? Ce, Doamne iartă, mi-ai vorbit cu ei? Atâta. Nu-l mai văd aici, Alexandra. Înseamnă că e un semn bun, nu? Nu. Dacă nu-l mai vezi, e bine, înseamnă că te-ai calmat. Eu cred că pur și simplu tata joacă feste. Pentru că ai ținut la el, a fost high school lover-ul tău. Nu, trebuie să aflu. Trebuie să aflu, Alexandra. Hai să mergem, că nu e ok. Nu, trebuie să aflu. Alexandra, Da, fii atentă dacă mai afli ceva. Orice despre blonda Îți aia, spun. despre oricine, îmi spui absolut tot. Și te rog acum, ai încredere în mine, spune-mi tot ce știi. Tot ce ai mai vorbit, tot ce ai aflat în ultimele luni. îți promit că o să-ți spun dacă aflu ceva. Îți promit, jur. Hai să mergem. Auzi? Da. O să mai fac eu un drum până într-o Păi? sală. Bine. Vreau să te aștept în revăd mașină, ceva, ok? atât. Bine. Hai, fugi și ai grijă ce faci. Da, vin imediat, stai liniștită. Alexandra! Da, ușor. ce cauți aici? Păi am venit să te caut. De ce? Stai, de-abia mi-a intrat, adică... Cum adică? Ai stat aproape jumătate de oră, Alexandra. Trebuie să mergem la bal. Da, mergem, hai să mergem, da, Ce ai făcut balul. atâta timp? Hai să mergem, că... I-am nimic, haide. Hai mai Ne repede. grăbim, că n-am știut, am uitat. Se vede.
Te mănânc dacă mai pot să fac balul ăla degeaba și noi să nu ajungem Nu acolo. acum, hai repede sus la tine.